Și salutare tuturor! Suntem live din nou într-o vineri seara, o mohorâtă vineri seara, cel puțin la Oradea, vreme ploioasă. Și friguleț, vine iarna, ar fi cazul. Suntem la etapa a treia, România-Nigeria. Avem în față pe compatrioți, colegii noștri din Nigeria, colegii de hat-trick. Un meci dificil, a început meciul și hai să vedem ce au ales, ce au ales nigerienii, cum arată, da, au ales 5-3-2, da, era oarecum previzibil, cum am spus, vocea rațiunii asta spunea că ar trebui să joace CA, dar ne-am temut un pic, trebuie să recunosc că după ce ne-am fript, ne-am ars cu meciul cu Grecia, mai suflăm și în iaurt, dacă e cazul. Da, nu arătăm extraordinar de bine, aș spune, dar poate ar fi cazul să avem un pic de noroc astăzi și trebuie să învingem astăzi. E scurt, cam asta e motoul fiecărui meci din R1. Trebuie să ne calificăm după primele 5 etape, cum mi-a spus Buzi. Cam asta a fost instrucțiunile lui, înainte să plece în periplul lui foarte, foarte lung. Salutare Liviu Florea, da, Bruni bineînțeles că este titular. Salut Luca Toni, bine te-am găsit, n-ai mai fost de ceva vreme pe aici pe live. Să vedem ceva, da. TH-ul ne spune, da. Spune bine. Da, poate mergea și un 3-4-3. E din nou un meci în care am vrut să mă succes pe ultima 100 de metri, să mergem totuși 3-4-3, dar antrenamentul ne-a lovit un pic cam tare, practic ne-au scăzut mijlocașii la forme. Am pierdut undeva un 0,5-0,75 vizibil și atunci am zis că ar fi dificil de gestionat un 3-4-3 versus 3-5-2, spre exemplu. Da, poate că trebuie să învățăm și din chestia asta o lecție și cel puțin eu trebuie să învăț lecția asta, să nu mai jucăm cu chiar așa multă teamă. Am încercat până acum în celelalte două meciuri să jucăm curat, să jucăm curajos. Astăzi nu neapărat că ne-a tâtuit fundul, sau mă rog curul, că putem folosi și cuvinte mai altfel, dar da, am jucat poate un pic o idee prea prudent. Bun, ne uităm imediat și pe celelalte meciuri. Cum v-am spus, am vorbit cu Dema Junior, dacă va putea să... Salutare Norbert! Dacă va putea să vină la pauză, după ce își culcă copilul, o să ne facă plăcere. Avem câteva întrebări foarte, foarte bune de pe forum și o să încercăm să îi le adresăm. Sigur în engleză, italiana mea, nu știu dacă reușesc să închem un taxi, dar încercăm. Bun, hai să ne uităm Belize-Scoția, un meci destul de important acolo. Dacă Belize reușește să învingă, Scoția va deveni un pic disperată. Și Scoția merge pe CA, wow, 5-3-2 și ei, forward towards wing, 2-5-3 din partea Belize. Da, meci interesant acolo, hai să vedem dacă DHTH-ul ne spune ceva. Deși imediat după ce încep meciurile, probabil toată lumea a reinstalat plugin-ul și nu mai reacționează, cad serverele practic. Bun, da, 5-3-2 și Belize-Scoția, dar 5-3-2-ul scoțienilor creativ joacă Belize, 5-3-2-ul scoțienilor foarte, foarte contundent. Singapore, Uzbekistan, ce avem aici? 3-5-2 versus 5-3-2, deci practic toți oaspeții joacă 5-3-2 și Singapore joacă un 3-5-2 ca și noi, oarecum. Ia să vedem, au IMTV. Să vedem. Și uite că avem un pic de noroc, sau mă rog, eu am un pic de noroc, BC vrea să vină online, așa că îl chemăm. Să vedem, îl sunăm. Salutare BC!
Salut, dar stai Salut. un pic, că nu știu de ce nu merge să pun pe căști. Da. Așa, încă n-am ajuns la meciul tău, discutam despre meciurile din grupa României. O ocazie pentru Uzbekistan, am prins-o aici în direct, să vedem ce se întâmplă acolo. Singapore, dacă pierde astăzi, e cam out din, sau mă rog, e aproape out. Quite finish pur, da. Revend the wing, ratat de Uzbekistan. S-ar putea să-i coste. Hai să vedem ce joacă BC la Brazilia-Anglia. 3-5-2 versus 4-4-2. Mă auzi? Te aud, da. Bun, bine, te las acolo să faci tu analiza, mă bagi în seamă când vrei să zic și eu. Da, absolut. Chiar acum eram la meciul tău. Ai ales 4-4-2. Prea puternici brazilieni ca să te lupți cu ei la baionetă, cu un 3-5-2 la BC? Te-au scăzut Am încercat. Nu mi-a scăzut formele, mi-a scăzut doar portarul -2 și PDI meu -2 și mi-a crescut în mijlocaș defensiv, doar că mi-au crescut două rezerve de mijlocaș pe care puteam să le chem, doar că nu au 3-4-3, aveau experiență 6 pe 3-4-3, am studiat un pic ce joacă italianul de la Brazilia și pare extrem de clasic și de orientat pe a nu complica foarte mult meciurile și am crezut că va veni într-un 3-5-2 neutru cu un VTM. Da. M-a surprins mai mult decât a venit mult mai speriat, ca să zic așa, decât am crezut eu că va veni, pentru că a jucat și un al doilea VTM. Opa, l-am pierdut pe BC un pic. Nu, s-a mutat pe mașină, că mă duc să-l iau pe la micul de la not, dar dai că mut înapoi pe căști. Da, stai liniștit, e în regulă. Da, ziceai că s-au temut prea tare de tine, au și un wingback defensiv, n-am prea văzut, trebuie să recunosc, în 3-5-2 la NT wingback defensiv jucat, probabil să echilibreze apărarea acolo. Dar... Da, asta zic și oricum la mijloc nu au scos mai mult decât aș fi crezut eu că scot cu un singur VTM, pentru că eu nu-i simulasem cu IMO, nu-i simulasem cu wingback defensiv, deci ăștia doi jucători, pierderea lor de la mijloc a fost câștigată cu al doilea VTM. Deci tot 14 simulasem și eu la mijloc. Eu ajungeam la 13-75 în 3-5-2 cu 3 ordine spre centru. 3 ordine spre centru și cu IMO. Da. Dar am zis că nu se justifică, mi-a plăcut mai mult 4-4-2 ăsta cum arată, îmi dădea șanse mai mari de X2, da. Și acum pentru că au jucat cu încă un VTM și au jucat și cu wingback-ul ăla defensiv, mi-au crescut și mai mult șansele de X2. Da, absolut. Da, arată bine 4-4-2, acum... Vedem motorul ce zice. Corect. Acum vedem câte ocazii normale îți dă, că cred că de fapt 4-4-2 aici stă toată șmecheria, sau mă rog, o mare parte din șmecherie. Să fur cât mai multe ocazii normale. Să-l vedem și pe Claudiu, Ce a jucat Nigeria la voi, că am plecat, nu pot să văd. 5-3-2, normal. Ok. Da. Și ce ai jucat? 3-5-2 până la urmă cu 2 IMO. Ok. Da, merge și așa. Merge și așa, da. Era bun 3-4-3, dar greu să ai cojones chiar așa. Adică, Nigeria putea să ne pună probleme dacă ar fi jucat 3-5-2 și cu două ordine spre mijloc putea să ne pune probleme în 3-4-3-ul nostru. Ziceam că antrenamentul putea, dar Buzi a avut sens în analiza lui, că având deja 6 puncte, n-ar avea de ce să vă dea pin, că nu se justifică. Da, corect. Nu. Pinul a fost cam exclus, așa să zicem. Bine, am analizat posibilitatea, pentru că e de datoria noastră, dacă tot discutăm despre meci, trebuie să analizăm și posibilitatea asta, dar Între timp, Belize, Scoția 1-0.
Da, se va complica un pic grupa, avem un meci greu cu Scoția în etapa 5-a. Ei vor fi destul de disperați după puncte dacă astăzi va fi o nouă înfrângere după ce au pierdut nemeritat în etapa trecută cu Uzbekistan. Da, Claudiu Vargan zice un 3-0 pentru România sec. Greuț, ia să vedem, avem o ocazie. Adrian Cobrailie, hai că ne-a spus Claudiu că dă gol. Bun, ajunge primul la minge, Cobrailie. Ia să-l vedem ce face. He's away, will it make it count? Astea de obicei sunt ratări, dar poate astăzi e gol. Ia să vedem. Low driven shot. Poate. Iacubu the goat dives low and blocks. Iacubu the goat. Da. Și-au adus portar nou. Da. Am adus și eu un winger rapid ca să legalez pe brazilian să fie 3-3. Da. Da, pe aripi noi stăm binișor, ei au o grămadă de imprevizibili, da, clasic pentru 5-3-2. Să vedem ce iese acolo. Dar, da, sper și eu să câștigăm astăzi. Arată binișor, dar, da, cu CEA nu știi niciodată ce se poate întâmpla. Da, bun, până atunci, unde mai vreau să ne uităm? Să ne uităm și la meciul lui Bogdan. Bogdanul 10-07. Ce joacă Bogdan acolo? 4-4-2 joacă și el. V-ați vorbit, 4-4-2, o grămadă de ordine, IMTV, PDIM, Forward Toward Wing, CDTV, CDTM, cam multe ordine, zăpăcește pe jucători, dar arată bine pe laterale, are șanse destul de importante să dea un gol acum. Acum să vedem cum o vrea motorul, până la urmă, că la asta se rezumă, de fapt, toată treaba. Noi am ratat o ocazie, nu e bine, de obicei adversarii noștri la prima ocazie ne-au și bagă națe, ca să zicem așa, dar da, avem șansele noastre să câștigăm astăzi. Bun, haideți cu niște întrebări pe chat, așa, Bisi e la volan, nu e foarte disponibil, ca să zicem așa, nu vrem să facă... Sunt, dar te las să-ți faci acolo. Am înțeles, ok. Bun, ziceam așa, nu te băga, mă, lasă să motivezi lumea, să-i aduc... Da, haideți cu niște întrebări, că trebuie să fiu atent la volan. Așa. Da. Bun, când joacă Bruni, zice Liviu Florea, echipa câștigă, se știe. Da, sigur, mai aveam câte un jucător, în CC era Băsuc, până n-a mai câștigat când a jucat el. Da, dar de obicei Băsuc se accidenta câte o etapă, două și atunci era destul de dificil să joace foarte multe meciuri. Imediat după victorie, ieșea o săptămână accidentat. Bun, da, în staff ni se spune că trebuia să-i vedem că vin 5-3-2, nu să ne așteptăm la 3-5-2, dar da. Hai, totuși, că zic eu, bine, 3-4-3 sigur era ceva mai bun că n-am fi jucat 3-4-3 e winger normal, era atacul central cu vreo două trepte mai bun. Ia să, da, ne zice de posesie, 65-35 posesia, 8-6-14 șanse reale. Eu zic că stăm bine, așa ar trebui să fie și sper să ne, da, DHTH-ul ne dă favoriți total. Acum, na, vedem. Bun, mai facem un tur de meciuri să vedem aici ce se mai întâmplă. Nimic fabulos despre care să putem să comentăm pe live. Îl așteptăm încet și pe Dema Junior, dacă va binevoi și va avea timp să... Dacă nu, i-am zis că dacă nu ia cumva somn, nu ia somn când culcă copilul, îl așteptăm cu drag, dacă nu, la meciul retur și putem să facem atunci. Dar trag nădejde că va veni astăzi. Așa, bun.
Da, ce am fi putut juca poate mai bine, clar, evident, 3-4-3-ul, 2-5-3 nici nu am s-a luat în discuție să începem în 2-5-3, nu era un meci, nu era o zi foarte grozavă să începem 2-5-3. Da, da, poate o idee mai curajoș ar fi fost bine. Da, și schimbările în caz că suntem conduși nu sunt de foarte, foarte bun augur, ca să zicem așa, cu CDO, cu un VTM, pentru că am presupus că dacă vom fi conduși, vom fi probabil au venit în 3-5-2 și au poate un edge la mijloc și atunci am zis să le luăm mijlocul. Să sperăm că nu va fi cazul să vedem schimbările în 2-5-3 la noi. Un pic imediat mă uit la întrebări. Romania dominate the ball. Radu Păstrăv, Brizi under control. Hai că i-am zis la Buzi ceva de Păstrăv. Inițial avusesem to speed away from his marker. E event de quick. He does it with ease. Așa, e something extra. Hai Păstrăv. Hai cu golul. Hai cu golul. He loses control of the ball just as he manages to wiggle. Da, ratare de event quick. Păstrăv. Da. Da, ziceam lui Buzi a fost cu ideea să-l jucăm pe Păstrăv ca și al doilea IMO, dar nu și am zis, fel de număr 10. un fel de număr 10, un fals număr 9, ceva de genul, și ziceam că dacă dă gol astăzi o să fie golul, o să-i dedice golul. Bun, ați scris un pic pe chat, hai să vedem că dacă am cerut atmosferă. Salutare Caosel. Claudiu Garvan, scuze. Nu găsești un mijlocaș defensiv, 18 construcție, 15 apărare și pase, ce o fi mai puternic în combinație cu Pascaru, ai șanse duble de oprit ocazie cu... Da, avem ceva de genul, dar pase bune nu prea, nu. Dacă îl duci la 15-16 apărare și construcție 18 e un pic cam puțin pentru Naționala României, la ce pretenții avem noi. Nu mai are loc și de pase. Dar sunt câteva exemplare de jucători foarte, foarte buni pe DIM. Avem vreo 3 sau 4 jucători. Culmea, la începutul campaniei de mondiale au fost vreo 2 sau 3 în formă 8, dar am decis să nu aducem. O ocazie pe centru pentru nigerieni, să vedem ce... Da, stăm să ne uităm la ocazie și apoi răspund și la întrebări sau ce subiecte ați deschis voi acolo pe chat. Dell is on the ball, but it's a ploy as the defender descend. Asta ce event de unpredictable. It's picked up by Robert Raji, who finishes off for 0-1. Da, splendid. 0-1 event de unpredictable. Am început cu stângul, minutul 19. Da, nu e bine, dar mai este timp, mai avem ocazii. 0-1, 1-0 Nigeria. Bravo. A fost bună până și ideea aia lui Buzi să schimbați în 3-4-3 era bună. Da, dar nu cred că avea sens. Adică, ok, acum după ce vedem ratingurile, da. Nu, n-avea, dar ori începeai în el, ori... Păi, exact, să treci în 3-4-3 din 3-5-2, da, dubios. Bun, hai să vedem ce zice. Adică și pe YouTube zice Norbert Varga pentru Dema? Da, pe YouTube trebuie să vină Dema, vine aici, ni se alătură în live. De ce crezi că a ratat Păstrăv? Nu are atac suficient? Păi să știi, Sorine, că dintre 1-0 Luxemburg, dintre mijlocașii noștri, e mijlocașul cu cel mai mare atac, aș spune. Așa, da. Da, zic bine, cred. Nu cred că mă înșel, dar e suficient skill-ul de atac. Dacă vrei să calculezi, să faci un studiu sau orice altceva, poți să te pun sigur cu voia ta, 1-1 Scoția, scuze, poți să te pun cu voia ta, desigur, scout, ca să te uiți printre jucători, să vezi dacă găsești ceva, vreo hibă sau ceva. A ratat. Eventul de quick se întâmplă. Noi am luat din event de unpredictable.
c'est la vie, cum zic francezii, da? Din fericire, zice Andrei Ioniță, tot avem pe aproape 80% la mijloc. Da, sigur, acum 3-5-2 versus contraatac, ar fi culmea să ai sub 75, ca să zicem așa. Sub 75, dacă ai... Da, zice Claudiu, noroc pe ei. Sigur, bine, așa funcționează ce au, trebuie să arătăm noi ca să aibă ei un contraatac, dar asta n-a fost contraatac, a avut un SE, da, event special. Nu e bine pentru noi, dar avem șansele noastre destul de bune. Sigur, ne vom deschide pe partea dreaptă, deci pe o laterală, dar era indiferent care parte am fi ales-o. Mai trece Bruni trece VTM după pauză, dacă suntem conduși doar. Dar sperăm să egalăm până la pauză, ar fi bine și indicat pentru noi și apoi vedem ce se întâmplă. Da, 2-5-3 nu arată mult mai bun, sigur, dat fiind că avem posesia, joacă contraatac. Da, poate că e o idee mai bună. Bine, cred că ne mărim noi șansele de victorie, le cresc și lor, dispar niște egaluri de acolo. De văzut. Dar că eventul ăsta de unpredictable nu ne-a aplicat foarte bine. Practic e un gol bonus. Da, dacă suntem la egalitate nu. La egalitate nu schimbăm, nu avem de ce. Nu, la egal nu se prea schimbă. Decât dacă ai neapărat nevoie de victorie. Altfel, din experiența mea, nu e o idee foarte, foarte grozavă. Salutare Barani! Uite, îl avem și pe Barani pe chat, nu țin minte să mai fi fost. Bun, se adună lumea, probabil în așteptarea lui Dema, desigur, pentru că da, nu e în fiecare zi când avem un antrenorul selecționate adverse, dacă va veni. Vorbim cu el în italiană sau în română? Certo, non lo so. Possiamo parlare anche in italiano, però da. Vediamo. Salutare Buzică, hai Craiova, nu, ești pe chatul greșit Buzică, nu hai Craiova, hai România. Vineri seara și lunea, uneori, suntem toți români uniți sub tricolor, cum s-ar spune, să folosim sloganul celebru. Da, hai să vedem cum a dat gol Luxemburgului Bogdan. Să vedem pe stânga cu 37, frumos. Da, ne-am cam speriat de nigerieni. I-am văzut așa bronzați și masivi și am zis că poate vor să vină să joace tiki-taka cu noi. Position, ia să vedem. Rocco's crowd begin to cheer. Presăm, pase, Ioniciu pe centru cu 15%. Stai să punem bifa. E cu 38. 1-2 cu cineva, nu ne spune cu cine. 1-2 la mijloc acolo. And there it is. E singur cu portarul. Ia să vedem. Face ceva Ioaniciu ăsta, băiatul ăsta? Ratare. Da, ne va fi greu astăzi. Vom suferi, probabil. Mulțumesc, Cristiane, Parani. Da, pentru încredere și sper și eu să învingem astăzi. Ar fi frumos să avem 9 puncte după 3 etape, să fim în grafic, în obiectivul trasat de Buzi, în calificarea după 5 etape. Dar, na, la cum arată acum, doresc cel puțin să egalăm până la pauză și apoi vedem ce și cum se întâmplă. Dar e dificil. Da. Să vedem. Poate ne mai dă un event de rapid pe dreapta, poate pe centru, pentru Ilie. Ar fi frumos. Deși au fost deja 2 eventuri, nu? De obicei un event, dacă nu se joacă play creative. Da. Stau bine nigerienii.
apărarea aia centrală extraordinar de puternică, probabil s-au așteptat ei de la un 3-4-3 de la noi, 1-0 și SUA, lui Claudiu, ia să vedem, penalti. Moses Gregory înscrie din penalti în minutul 24. Să vedem și la noi dacă reușim egalarea, dar este vreme să se întâmple multe. Ia să vedem ce întreabă Andrei. Ar fi mai convenabil să ai un atac care are mai mult succes în a marca decât posesie? Depinde de la meci la meci. Probabil, cu siguranță. Acum, depinde și ce joacă adversarul. Da, pentru că dacă adversarul joacă la posesie, depinde de raportul atac-apărare. Da, poate să fie și asta o strategie, dacă nu pierzi posesia cu diferență foarte mare și ai un raport atac-apărare net superior, poți să îți permiți să cedezi mijlocul și să sper că atunci când îți vor veni ocaziile vei înscrie. Dar în hat-trick nu se știe niciodată, match engine-ul e un pic ciudățel uneori și mofturos și tot felul. Asta sperăm să facă the right thing, cum ar zice americanii, și să ne dea victoria. De văzut. Da, Bara ne spune că rapizii de pe flancuri, e doar un rapid pe flanc, și anume pe Ionescu. Bruni este imprevizibil. Nu știu dacă vor mai fi eventuri, m-ar surprinde să mai fie eventuri, dar dacă e să fie, să vină la noi și să înscriem. Atunci nici nu mă surprinde, nici nu mă supără. Da, golul ăsta bonus pentru nigerieni din event e supărător. Da, suntem în minutul 28 imediat. Da. Ne spune cineva din staff, să vezi ce râde de schimb. Uite aici pe Metallicos, el ne spune. Să nu mai invităm pe italian, că râde de schimbările la pauză live. Da, poate să râdă, e dreptul lui. Dacă am ales așa am văzut noi meciul. Da. Vedem ce se întâmplă. Dacă egalăm, nu mai schimbăm. Era păcat să fi făcut 9 puncte, că vi se rarifia aerul după aia. Da. Aveam impresia că știm hat-trick, că ne pricepem. Da, așa e, așa ne-a zis primarul. Că exact atunci jucăm mai slab, când avem impresia că știm hat-trick. Sau mă rog, am impresia că știu hat-trick. Da. Poate că era excelent 3-4-3-ul, dar golul ăsta din event tot îl luam. Deci, fără doar și poate. Nu m-am uitat ce skill au ei de CA, dar trebuie să aibă foarte mare. 23. Măricel. Da, deci probabil 2-3 contraatacuri tot vor avea. Poate chiar 4. Vedem unde le vin. Ar fi bine să le vină vreo 2 pe stânga, să le rateze. Salutare, Bogdane, bine ai venit. Uite, SUA 1-0, Luxemburg 1-0, Bisi încă se lasă așteptat cu deschiderea scorului, deci vedem și la ele, să vedem și la el. Uite, 2 eventuri. De ce au jucat brazilienii? Nici nu m-am uitat. Nu, n-au jucat 2 eventuri. Cam multe eventuri astăzi, în meciuri în care nu se joacă play creative. Event ratat de unpredictable, uite, Anglia ratează, Nigeria înscrie, event ratat de wing. Da, când joci CA și nu bagi eventurile, s-ar putea să ai probleme după. Practic, eventurile sunt bonus neașteptat. Belgia a luat 2 deja acasă din 2 CA-uri de la Ecuador, ne zice Bogdan. Nu mă încălzește foarte tare dacă moare capra vecinului, capra așa, sau că le merge la rău altora. Eu vreau să ne meargă nouă bine și apoi ne uităm și în stânga-dreapta la ce mai fac ceilalți.
Nu mă încălzește. Da, da, știu că nu ai spus tu cu... Ia să vedem ce ne zice băiatul ăsta. Shows great vision playing the ball. Încă un event de unpredictable. Să nu spui că e gol și asta. Ok. Am challenge. Bun. Ratare. Trei eventuri. 3 eventuri. Interesant. Cred că cineva acolo se joacă cu codurile și cu butoanele. Exagerat 3 eventuri. Să-mi vine și mie al treilea atunci. Poate dau și eu gol din al treilea. Da. Bine auzi, în BC. Da, era ideea că e seara ceaurilor. Da, așa pare, e seara ceaurilor. Foarte multe echipe joacă cea. Ia să vedem ce ne mai zice Andrei. O să vă uitați la rezultatele echipei tineret și vă uimiți un pic eliminarea lor. V-a uimit un pic, da. Cum ne-a uimit? E neașteptată. Uimit e un cuvânt mare totuși. Așa, e neașteptată eliminarea lui Master. După o calificare pe muchie din R1, m-aș fi așteptat să defileze în R2, dar ar fi fost foarte, foarte greu. A fost o campanie ușor atipică pentru Master, a pierdut foarte multe meciuri, puncte, cu rejucări net favorabile. Nu pot să spun că m-a uimit, după ce am spus. Mă așteptam așa cum joacă Master de obicei, ele are efectul ăsta de pasăre Phoenix, când zici că e gata, e eliminată, merge acasă, își face bagajele, reușește cumva să dea un gol, să facă ceva, să câștige un meci și reintră în cursa pentru calificare. Din păcate, în R2 nu a mai reușit să facă. A venit și cu un bagaj destul de greu din R1, fără TS. Era greuț pentru el. Dar am jucat bine primele 2-3 meciuri. Primul meci parcă am luat 4-0 de la Rusia, unde am jucat de la egal la egal cu ei, adică scorul foarte mare. Când e un 4-0, nu prea mai ai ce să faci mai departe. O ocazie pentru noi, Kazaku, pe stânga. Scalded Dog, ăsta e gol, nu? He's ripping past the defense. Sheer aggression, not. Kazaku brings the... no, he won't be denied. Asta e ratare, de obicei, din păcate. He's got a last for goal on his face. Și by the hammer of nu știu ce, he saved it. The one... Da. Ratare. Da, one-eyed, așa, all father. Ratare, Kazaku, ratare. Da. Da, ratăm cam mult. 2 pe centru, una pe stânga și un event de rapid. Să vedem ce se întâmplă aici. Ne întreabă Sorin, din 5-3-2 e o ocazie pentru interception, da, un contraatac pentru el. Era cazul să vină și contraatacul. Kazaku zici că e busy, zice Metallicos pe chatul meciului. It's a rapid counter-attack. Ia să vedem ce se întâmplă. Ruber trage. Ia să vedem. 2-0 cu 17%. Da, am zis eu că o să fie 2-0 la pauză pentru noi, dar e 2-0 pentru ei. Demisia, zice. Sună-l pe Marius Sică repede, că ai nevoie de o intervenție. Am nevoie de mai multe intervenții. Da, 17% luăm gol. Spune-i la lui Dema să nu mai intre, dacă sunetul. Nu facem noi din astea. O discuție, un meci e un meci, se poate întâmpla orice. Nu ne supărăm, dar acum va fi și mai greu să facem ceva aici. Da, 2-5-3 ăla arată destul de rău în condițiile date.
și cu CDO, și cu VTM. Nu-i nimic, nu-i nimic. Trecem și în el, avem un atacant în plus acolo, trebuie să conteze și aia la ceva, dar mm, mm, mm. Ușor nedrept, zic eu. Ușor nedrept. Da, la ce apărare, acum au 31 pe centru, 27-25 pe laturi, greu. E greu la ro, zice Buzi. 2-0 SUA, ia să vedem. 2-0 SUA, pe stânga, cu 14, bine, era mai mult probabil înainte. Era 19, sigur, da. E seara ratingurilor mici pentru conversie. Ia să vedem dacă mai calculează DHTH-ul, nu mai calculează absolut nimic. Da, suntem un pic la pământ acum, trebuie să ne regrupăm. Să intre băieții la cabine, să le dăm niște indicații tehnico-tactice, trebuie să forțăm egalarea cumva. Piții, lasă-ne. Da, remontada, zice bugetarul. Da, greuț remontada. Poate Dema va fi, uite ce zice Sorin pe chat, poate Dema va fi talismanul norocos. Să vedem, deși... Da, italienii am văzut la naționala lor, ne-am luptat cu ei de multe ori, am văzut și în alte meciuri, mult baftă și așa, șansă din asta. Nu spun neapărat că noroc porcesc, că e nedrept, dar le intră, domnule, când trebuie să le intră. Probabil că ori știe ei ceva mai bine decât restul, fac ei ceva mai bine acolo și atunci normal că sunt răsplătiți. Să-i scriem lui Dema, să vedem unde ești tu, Dema. Vedem dacă ne răspunde. Să-l adăugăm în live. Da, și atunci meciul de etapa viitoare împotriva Uzbekistanului va fi greuț. Va fi greuț. Da. Ce să faci? Asta este viața de selecționer. Puteam să alegem mai inspirat, mai curajos. Nu-mi fac neapărat mea culpa, ar fi fost greu de ales 3-4-3 fără VTM, fără nimic, fără CDO, că dacă joci 3-4-3, păcat să-ți omori atacul cu VTM, așa că mai bine am zis un 3-5-2 ofensiv, poate, să zicem că oarecum la alibi, dar, na, vedem ce se întâmplă după pauză. Ar fi fost bine să fie avut deja vreo 2-3 contraatacuri ratate. Un contraatac, un gol. Da. Greuț. Am spus că e greu meciul. Da, nu m-am gândit chiar așa de greu va fi. M-am gândit că ne va fi greu să dăm gol. Dar, da, 2-0 Nigeria. Nu ne priesc jocurile acasă pe teren propriu. M-am spus și în CC. O singură victorie, cea din primul meci cu Franța. În rest, un egal cu Slovenia, înfrângere cu Grecia, înfrângere cu Spania, înfrângere cu Irlanda. Și aici, primul meci acasă, am bătut Singapore, acum urmează al doilea, e deja 2-0 pentru Nigeria. Și lucrurile nu pot să meargă mult mai bine, din păcate, deocamdată. Acum, mingea e rotundă, poate ne dă vreo 11-12 ocazii, ceva tot băgăm de acolo. Eventuri, am zis odată că nu cred că o să mai fie, mai spun odată că deja au fost 3, ar fi exagerat. Ia să vedem la BC ce se mai întâmplă. Nu i-a dat event, i-a dat un contraatac pe centru, ratat.
Deocamdată n-a furat nicio ocazie normală. Belize-Scoția. Ia să vedem, multe contraatacuri deja pentru scoțieni, 3, dintre care unul indirect free kick ratat. Singapore-Uzbekistan. Ia să vedem, pentru Singapore o ocazie. Ratare pe stânga. 29. Da, da, mă gândeam așa dacă puteam, nu știu dacă ar fi contat. Da, în 3-4-3 aveam teoretic o apărare un pic mai slabă pe acolo, deci gol tot ar fi dat. Da. Greuț. Ne-au liniștit de tot. Adică prima ocazie a adversarilor gol, asta e bafta lui Buzi. Și apoi primul contraatac, la fel gol. Bisi, vrei să ne spui și tu ceva? Ceva. Da. Da. Da, Ai ratat o ocazie normală și tu, pe dreapta? De ce n-aș rata? Mă rog, mie nu mă dezavantajează egalul, dar măcar să rămână egal. E nasol că am ratat alea două. Ai un event la tine, nu știu, cred că e event. Eventuri. E event sau nu e event? Nu. Build up phase, he's through in the area. Brazil, Masayuki, Sugiyama. Nu, bară. Ai avut noroc. Ăla e brazilian jet budget. Jet budget, normal. Păi de unde știi? Poate ai născut acolo. Ai poate un contraatac acum. Da, poate. Minutul 42 deja. Da, nu mai merge nici de HTA-ul. Dar erau prea bune rejucările probabil din primul minut și atunci da, era dubios. Da, la voi e clar ghinion, dar într-o oarecare măsură v-ați făcut-o și cu mâna voastră. Că poate, în 3-4-3 poate ați fi dat gol. Poate am fi dat gol, sigur. Da, la prima ocazie, da, ar fi putut acum, sigur, nu... Eventul tot îl luați. Da. Dar poate din ocazia pe care ai ratat-o și au dat gol pe contraatac, poate dai gol din ocazia aia. Poate nu mai ratai. Și era 1-1. Așa e. E posibil orice. Da, are sens ce spui. Da, ne întreabă Andrei, ce națională ziceți că arată favorită în turneul din sezonul acesta? Anglia, da. Nu știu, nu m-am uitat foarte atent peste celelalte echipe. E de vreme încă să ne uităm, adică valorile se cer undeva acolo, prin R3, acolo încep să vezi care echipă poate să ajungă mai departe. R1 e un fel de CC, dar teoretic pentru echipele din Europa cu adversari mai slabi, pentru echipele din celelalte continente 1-2 adversari mai puternici. Depinde, sigur, pentru că pe fiecare continent există câte o echipă, două care sunt foarte bune. Deci cine a fost în grupă cu echipele acelea, probabil că e cam la fel. Dar, cum ziceam, R1 e un fel de CC, multe meciuri, ai șansa să repari dacă ai greșit, ai avut un mic accident, cum pare că ne îndreptăm noi către un mic accident astăzi, dar, na. Ar fi fost, mă rog, ar fi frumos astăzi să revenim în meciul ăsta la un 2-2 și apoi vedem. Hai, du-te! Ce? Accidentat în mijlocaș. Accidentat în mijlocaș? Da. Oricum făceam schimbarea între ăștia 2 minutul 60. Mai trebuia să mai reziste 16 minute. Da, dar uite că stă bine cu IMTV.
Da, s-ar putea să fie o mișcare câștigătoare astăzi, arată bine 44 ăla acolo. Dacă nu ți-a dat ocazie, încă nu ți-a dat pe stânga, poate. Da, și probabil că vom intra la pauză cu scorul acesta, nicio mișcare după minutul 33. Avem 3 ocazii, practic ar trebui să mai avem încă vreo 6 pentru noi, zic eu. Ei nu știu dacă o să ia ocazie normală, dar sper să nu. Sper să nu. Da, deci am intrat la pauză. I-am scris lui Dema să vedem dacă se întâmplă ceva. Ar fi interesant să vină să ne explice cum a văzut și el meciul. Să vedem. Cum l-a văzut? Pun 5-3-2 ăsta, fac o cruce mare și apoi send orders. Da, corect. Ai dreptate, Bisi, ai dreptate. Bun. 64%. Au și TP-ul de partea lor. Uite, solid stamina, divin plus 4. ET. Magic. Măcar e doar o săptămână accidentat ăsta. Da. Meciul următor nu mai e luni, o să fie vinerea. Vezi că nu, am vrut să te pun un pic pe mute, dar e ok. Auzi zgomote de la mine? Da, se aud ceva zgomote, nu știu ce faci acolo, miști ceva, jos. Cu câinele afară. Și am gluga pe capăt, da. Probabil, da, cu siguranță. Da, uite, salutare Andrei, jos guvernul Farmaiot. Da. Nu sunt prea multe de zis astăzi. Da, singura opțiune mai bună pentru noi, repet, era un 3-4-3. Era greu să-l jucăm, era greu la cum a arătat. Foarte, foarte fragil în fața unui posibil 3-5-2, poate chiar și în fața unui 4-4-2 al lor. Nu știu cât ar fi fost posesia, poate 60-40. Nu era extraordinar de înțelept. Da, acum că vedem exact ratingurile și tot și știm ce și cum, ar fi fost o idee mai bună. Dar în continuare sper să reușim să întoarcem aici scorul. Ar trebui, dacă odată ce-l aducem pe Dema, dacă reușim, să-l vedem și pe el cum plânge în direct. Da. O să plângă de fericire. Cu siguranță. Când vine și vede 2-0. Da. Dificil. Trebuie să recunosc nici în... Bun, zice că aproape a dormit copilul, zice Dema, și a doua repriză ni se alătură. Da, să sperăm că va fi cu ghinion pentru el, pentru că sigur nu ne urmărește și nu știe să traducă. Dar da, o alegere bună pentru ei, 5-3-2 ăsta, am spus și pe forum, părea varianta logică, am simțit-o oarecum, dar n-am fost extraordinar de convinși, nu știu dacă... Greu, ga. E păcat, sigur, o înfrângere te indispune, îți cade greu la stomac, așa, ca și o mâncare din aia așa, bună, delicioasă, te uiți la meci, e seară de hat-trick, dar după... Și acum, normal, cred că am mai spus-o, e ok când e sunt vineri-luni meciurile, ai 2, 3, 4 zile doar să suferi, dar când e vineri ai meci, ai toată săptămâna să te gândești ce puteai să faci mai bine, ce ai greșit, și da, să-ți faci procese de conștiință. Acum, sigur, ne avantajează că avem 6 puncte după primele 2 meciuri, ne mai permitem câte un pas greșit pe aici pe acolo,
Dar da, uite-l pe Andrei, mulțumesc că ne dai subiecte de discuție. Vorbind de națională, ce ziceți despre România-Turcia? Cred că mai e mult până va fi meciul, se mai pot schimba multe. Acum nu știu dacă... Da, poate moare Lucescu, vine și Mudică în locul lui. Hai, să nu, Doamne feri. Păi ce se poate întâmpla în 3 luni? Destul de multe, să intre jucători în formă, să li se accidenteze lor cei mai buni jucători. Sau Vreo 20 de jucători? Acum nu chiar 20, că au destui ca să selecționeze. Nu, da, e un meci greu pentru România. Ar fi fost bine să fi jucat acasă, să fi terminat pe 2. Măcar al doilea meci, dacă jucăm acasă și, dacă, mă rog, în eventualitatea în care câștigăm măcar al doilea meci. Da. Să fi jucat acasă și nu era rău, că nu l-am mai legat 2 meciuri bune în deplasare de mult timp. Păi noi n-am legat 2 meciuri bune și atât, de multă vreme. Bine. Așa. Da, salutare, Moș Crăciun. Ce să se schimbe? Nu știu acum ce să se schimbe. Așa zic eu, că este mult. Uite, jucătorii lor, pentru că sunt jucători care joacă titular, Arda Güler, Çalhanoğlu, pot să se accenteze, pot să fie obosiți prin martie, deși teoretic pregătirea la echipele mari, dacă nu mă înșel, cam se face că acolo martie-aprilie să fie în vârf de formă. Da, eu zic că e un meci foarte, foarte greu, evident. La noastră speranță este să ne ia de sus, să ne intre un gol repede și să se întoarcă împotriva lor vacarmul care să fie pe stadion, că se joacă la Galatasaray și o să fie un pic de atmosferă. Da, bine, acum și cred că am mai zis eu undeva pe WhatsApp, pe grup, în staff, dacă ar fi, că mi se par turcii ușor, așa, am văzut eu de mai multe ori, ușor labile psihic, da, oarecum, dintre potențialele echipe, cei care ni se aseamănă cel mai mult la psihic și la mentalitate, cred că turcii ar fi și eu zic că putem să profităm dacă reușim să deschidem scorul acolo, am putea să profităm. Altfel, personal, Lucescu m-a dezamăgit, nu neapărat prin rezultate, că rezultate poți să ai sau să nu ai, depinde, dar eu eram obișnuit sau îl vedeam pe el ca și un formator de echipe. Nu văd să fi format ceva la România deocamdată. Poate și din cauza faptului că nu are decât puțin la dispoziție, nu e cu ei zilnic. Una este să aduci copii cu foame din Brazilia și să îi iei în supraveghere zilnic, și alta este să îți vine ție Luis Munteanu și mai știu eu cine câteva zile. Una la mână. 2 la mână, a și greșit-o cu faptul că a vrut din loialitate pentru grupul de la Euro să-l păstreze destul de neschimbat, chiar dacă ieșise un pic din formă anumiți jucători, și cred că am mai vorbit pe tema asta. Din punctul meu de vedere, meciul cu Canada și următorul care a fost după Canada. Cu cine am avut? Cu Cipru? Cu Bosnia? Moldova, nu cu Moldova, sau cu cine am avut? Nu, am avut Canada amical și la câteva zile am avut al meci cu Cipru sau nu mai ținte cu cine. Așa. Mă rog, a jucat fix aceiași jucători și cu Canada și în următorul meci. Adică, nu știu, nu prea se fac astea. Mai ales că la Canada era un amical. Îți dai seama dacă era în hat-trick și era primarul în tribune? Te-l certa că nu răsplătește ownerii și jucătorii. Da. Eu ziceam că pune-te un pic pe mute, Misi.
Așa, ziceam că, da, pe mine cel puțin asta m-a dezamăgit, că nu a format un grup sau, mă rog, nu a descoperit talente, practic, de la el. Cam asta mă așteptam, să vadă ceva ce nu vedem noi restul, că, până la urmă, asta are experiența să facă asta și asta știe să facă foarte, foarte bine, cum a făcut și la Shahtior, a adus o grămadă de jucători brazilieni sau și argentinieni, parcă, și i-a vândut pe sume importante. Eu zic că asta aș fi vrut eu să văd de la Lucescu, să debuteze vreo 3-4 jucători buni. Probabil că nici nu-i avem pe acei jucători și atunci e dificil într-adevăr să faci ceva. Dar asta trebuie să lucreze cu materialul clientului. Ăștia suntem, pe ăștia avem, cu ăștia trebuie să obțină rezultate. Da. Zice Andrei, ce zice Andrei? Avem jucători de Europa acum dacă câștigă mai multe minute și contribuții de goluri. Da, nu prea jucătorii noștri, problema e, sigur că sunt la echipe modeste, comparativ cu ce eram noi obișnuiți în epoca de gloria fotbalului românesc, și nu numai că sunt la echipe modeste, nici nu prea joacă titulari, că indiferent dacă ești la echipă mică sau mare, dacă joci meci de meci, ai alt tonus, joci altfel, joci cu încredere, ai meciuri în picioare, vorba aia, și atunci te mult mai ușor să te exprimi. Da. Meciul cu Bosnia, spre exemplu, la pauză mi s-a părut o cădere de calciu, ca să zicem așa, incredibil, adică bine, oricum și din prima repriză mie mi s-a părut că i-am lăsat prea tare să vină peste noi. Dar da, probabil că n-am Gata, sunt în casă, nu o să mai se audă. Așa, ok. Da. Da. Uite, zice Barani, cu apărare bună putem scoate ceva, să nu se repete primele 10 minute cu San Marino. Sigur, dacă nu iei gol, poți să joci și la 0-0 după aia, nu? Cum zicea, nu știu cine zicea, Hagi? Sau cine? Da. Da, uite, Moș Crăciun face un pic de mișto la noi. Ce să se schimbe? Să avem jucători la Real și Juventus? Merge regele cel mic la Inter? Nu cred, dar poate reușesc vreo doi. Uite, Man, spre exemplu, tocmai ce s-a transferat, nu, la PSV, poate reușește să-și cimenteze locul de titular, reușește să aibă evoluții un pic mai bune, deși mie Man mi se pare că se ferește extraordinar de mult de dueluri, nu intră la dueluri. Genul ăsta de jucători de obicei sunt spectaculoși, dar nu extraordinar de utile echipei. Da, poate că are nevoie de un pic de training psihic ca să nu se mai ferească chiar așa de dueluri. Ok, hai să-l aducem pe Dema. Să-l aducem pe Dema în chat. Hai să vedem. Add to call. Roberto. Nu s-a putut conecta. Să vedem. Stai un pic. Hello? Hello. Hi, Dema. Hi. Ciao, come stai? Bene. Thank you. No, you're welcome. No, our pleasure. It's good to have you here. Unfortunately, you are 2-0 up at halftime, so hopefully now that we brought you here live, we have a bunch of Romanians here, so maybe the karma will help us out. Yeah. I think could happen. I think I can bring luck to you. Yeah. Okay. That's the spirit. That's the spirit. I'm glad. I'm thankful for accepting my invitation here. We have in the live chat also the national coach of England, BC, who is also Romanian. So. Hello, Dema. Hi. How is going in England? Oh, we are drawing at the minute at halftime against Brazil. So. Wow.
against Coruscant or Yeah. the other? Yeah. Okay. Okay. Good. So if you don't like him, maybe you can have some good luck for me as well. At least, okay. For tonight, he's a dear friend with me, and we play together in the World Cup when we won the silver. So I cannot be against him, but for you today, I can bring a little bit of luck, but give me at least a draw in some matches. Yeah, right. So, Dema, I announced on the forum that you will come into the live stream, and we have a few questions from you from our users. Are you willing to answer to them? Sure. Tell me. Okay. So, a question is obviously regarding, I don't know if you read on the forums, it's regarding the whole debate with Finland. He's, it says you have a Finnish user in your staff. What do you think about everything that happened in Finland's group? Obviously, I know it's a difficult question because there are some Italians involved, but... It's an interesting topic. Peku, that is in the team of Nigeria, is a historical player that I don't know if he's linked to the Finnish people of these days in the forum, but anyway, he's a historical coach that years ago led Nigeria both under 21 and the national team, and was the bridge, and after we joined his team, and after that we started to manage under 21, and he's a nice guy. For all the topic, I think that from what I know, some Italians and some Finland guys in the past, some years ago, it started everything. I don't know what happened, but like every time Vanagor, that is the under 21 coach, but anyway, every time Vanagor is facing some Finland guys, is always a topic. Will they pin against us, vice versa? So there are some Italians against some Finland, always. Yeah. But specific users, not Finland against Italian, just these users. And about the topic of this period, I think that the main topic interesting is the fact that Finland is playing sometimes a long shot team, a long shot tactic. And from what I know, for example, Lebanon, they didn't want to play counter-attack because was so easy away, be weak against the long shot tactic of Finland, and so they decided to play pin, and maybe they did deal, etc. But for me, they did the good move, and was not so. So I don't follow the topic that a lot of users play against Finland to bring them out of the competition. It was just a tactical approach. But I can imagine that if you play, I think also with you, Romania, or me with Italy, if I take 2 pins the first 2 matches, I was not so happy. I can agree. No, I can also understand the Finnish coach, but it is difficult for him. He feels now, because there are I think 3 Italians in that group. He feels he's the victim. Probably he is. I don't know. From what I read in the forum, there were some talks there about pinning Finland, but hey, in the end, it's a game. It's allowed, but I don't know if it's. I don't know. I mean, I'm not against deals, but when you make deals to let's speak plainly, screw someone over, not only to play pick between us, but to play pin against the other. I think there is a bit of morality question about it, but this is the game. This is the game. It can also happen in real life, so we don't really have to be. I think every season these topics appear.
and it's not easy. And I can understand your idea, your position, and the others one. It's hard. Anyway, for me, in this topic, it was not a matter of let's play against Finland, but was like we have this start, and two managers decided to play more aggressive. But anyway, they have all the tournament, all the round one with less team spirit. So let's see what. I don't know today if they are winning or not. I need to check. Yeah. Okay. So the other question, we have a user that has an obsession about some things like the access to the portal of the other teams, because here in I'll give you some context because you can understand better the question. There are some Romanian users who obviously, like in Italy, they coach different countries, but they have access to the portal and they can see the Romanian players. So apparently this sparked a great debate in our forums, and his question is, if you would have been given access to the Romanian tracker, would you have gone in, logged in, and to look at our players as the coach, as before our game tonight? Would it have helped you in any way? No, but I can also deeply answer, because this is a topic that also in Italy sometimes appear. And you can imagine that I have the access to Italian database, I have the access to Nigerian, Mexico. I have a lot of portal that I could use. And I can give you to England as well if you want. So, but also England, but what the topic is the fact that for me depends. I have to say, from my experience, I don't need it, because I know already your players, they are the best ones. So I don't need to see if you have a little bit of sub-levels in some players or not, because I know already what I can expect to Romania, because I saw your attacks, I saw that I'm fuck up. So I don't need to check your portal. And the same for Italy, because the Italian portal is with the best player that I can see in the game. So I don't need it. And opposite, if maybe I face against a smaller country, I don't need to see if after the two players that are the top ones, there are other ones, because at the end I can imagine, I can really, I understand that the maybe the worry of some users, but speaking about national team is not a problem. I don't know if maybe someone used to see the sub-level to leverage on the market to sell the players. This is another topic, but to me, it's not a big advantage. The topic was, and it was raised by a user that doesn't have a lot of experience. It doesn't have experience at all with national teams, and they said that. They might, the opposition, they might have players in prospects which you haven't seen, and they might bring one hat stats there, another one hat stats there, and all of a sudden they can pull ratings with players that you haven't noticed in prospects list that can surprise you. And it's funny because the argument is with me. I had the argument with him, and I've told him that, several people told him that maybe it might be the access to portal might be useful before the first game of of the Continental Cup or the World Cup, because maybe then you don't know exactly what one country might have the ratings, but once the calls have been made, so like in this stage of the competition where Romania has, I don't know, so many players, I have 16 players in England, you have so many players, it's really hard to find someone this is what I said, it's really hard to find someone in prospects to call and give substantial different ratings than what you believe a country might put.
And I totally agree. that's what I said. And the funny thing was that I've agreed with him to ask every single opposition of mine before our game to ask them if they want access to my portal or not. And I don't know exactly how many coaches he asked already, 5 or 6. I don't know exactly, but nobody wanted. And not only that nobody wanted, but everybody was making fun about it. So yeah. But anyway, I can imagine that someone that don't play often on the national team, that don't use the Actric portal so much, could think that could be an advantage, because anyway you see all the players. So, but the reality is that if you have experience, you don't need it. This is my I point of view. didn't want to tell him because I didn't want to help him, obviously. But you listen to the video. Anyway, we've stopped this nonsense. But the only way I can see the access to the portal might help you, the access to the portal of an opposition, is when you are not sure about which goalkeeper you might want to use. One with set pieces 23 or one with set pieces 20, because you don't know 100% what type of set piecer the opposition has. So if the opposition if I have a better goalkeeper, but that goalkeeper has only 20 set pieces, and I have a goalkeeper that's not so good but has 23 set pieces, and I'm looking in the portal of the opposition, and set piecer might have, I don't know, 14, 15, 16 set piecing, then I might choose the better goalkeeper with 20 set pieces. That's the only way I believe a portal might help the opposition. Other than that, I can't see how it will help someone. Yeah, and just my point on this is the fact that for sure you can have better details, but sometimes to even know better, you can complicate your tactical choices, and to gain 2 points or 2 percentage points, you lose just time to play. And maybe you are conditioned, I don't know if it's English or Italian, but you are influenced in some way that at the end is better play without checking nothing, just looking what you can check without the portal and play, considering the situation in which you are. That is better, because sometimes overthinking for me is useless. Less we spend, because sometimes you spend hours to play, to prepare a match, that at the end is just random, and so it's it's like bungee jumping. If you think too much about it, you don't jump anymore. In these years, I'm reducing week by week the effort to overthink about some tactical choices that is completely useless. And look how useful is that for you today. Yeah. But another rule of hat-trick is 90 minutes plus, so it's long. Yeah, as you can see, BC was very involved in the forum debate, and we Romanians never get bored, so we have all kind of discussion topics. I presume that this is also the case for Italy, somewhat. Yeah. Okay. So next question from you from the forum. Do you have any Romanian friends in hat-trick, and have you ever had a Romanian player that was a prospect or even played in the Romanian national teams? For Romanian friends, the first one that I met at the beginning of my experience was Roberto. My name is Roberto, and he is Roberto. I think he is speaking also Italian, if I'm not wrong. Cracca, yes. Sorry, he's also he's here in the live, so he said ciao Dema. So I sent you ciao. And he was a friend of mine in real. I started in the national team in Wales, and he was for some period there, but he already won with Romania, etc. So I had the pleasure to meet him in Wales, under 21.
and sometimes we met, but mainly with John Sparta, that is my friend in real. And another user that I met during my experience that I think is Romanian, is, I don't remember the nickname, but we were playing a lot of time in Africa, Nigeria against Egypt. The guy that won with something with Egypt, if I'm not wrong, is Yulika? who? Sorry, Ulika, I Ulika. think, yeah, I think him. And it was nice because some years ago we were meeting a lot of times and we were doing deals, etc. And that's it. For the rest, no players Romanian. For not so many reasons. Maybe because I bought players of a smaller country to have more opportunity for the national experience. Yeah, great answer. So next question. How does the Italian community manage to evolve so well compared to others? This I think could also be because we see a lot of Italian managers coaching national teams. I think you are everywhere. Yeah, but I think yes. Firstly, because we are the bigger community, so more people you put at the end, more you increase the possibility to have connections. Yeah. And I have to say, I'm playing in Attrick since years, but after COVID from 2020, I was fully involved, and I started to do the meetup every year. There is a meetup in Milan or in Turin, so I met a lot of people in real, and year by year is increasing. We were last year, I don't remember if 60 people, and this year we would like to be 100 people for the annual meeting. Okay. And the fact is that consider that we have a big community, and we do these meetings in real. We speak a lot. We have a lot of chat group on WhatsApp, etc. And maybe at the beginning was just, I don't know, Regia, Zorro, some historical players that were playing the national teams. But step by step in these years, a lot of small community within Italy started to go, I don't know, in Nigeria, in Wales, in Asia, in Africa, etc. And after we were speaking in the meetings in real life, and year after year, more people were involved in these national teams. And also, what I understood was the fact that, because I'm playing in Italy, but I met also a lot of people not Italian in Attrick, and for example, now I am in Mexico, and it's 1 year and something that I'm playing with Mexican people, users, and there is a nice community there. And I see that community, speaking about national teams, is far away from the experience that we have in Italy, because in Italy is like 3, 4, 5 years that we are speaking, and even more, that we are speaking every week about national team. And there is also more competition within the Italian users, and this brings more competition, more knowledge, and everything is connected. And I see a lot of difference between Italian community, national team manager, and other managers that maybe play alone of a small community. I'm not speaking about Romanian. That they play alone without other friends, and they are not able to improve just because they play alone, and they are used to play without any improvement. So this is the situation from my point of view. Okay, fair enough. Do you guys? Because I used to go to the Italian forums, and from time to time, recently not that much, but I didn't see all that many threads or postings. Do you guys have another place where you talk, like Discord channel or something like that, another platform?
We have we use also the federation, but not so much anyway. But we are 1,000 users in the federation of the national team, and the newsletter is really important because help the scouting to find the buyers, blah blah blah. And we use WhatsApp. We have a lot of chat. For scouting and not only, so you can find Discord. Really, there is Facebook. There are a lot of channels in which the user can speak. Yeah. Okay, because I think I don't know that this is my opinion that the forum is a bit outdated as to you cannot use it like WhatsApp or something like that. It doesn't keep up with the technology from our days, from my point of view. I agree, and also I think anyway that also if I said that the Italian community I love a lot the national team, etc., still considering the size of the community is still few people are interested in the national team. So also in the forum at the end there are always the same person that weekly follow the national team, and sometimes some users are joining the discussion, but that's it. Yeah. You it's like this also. I think in every country you have 5, 10, 20, 50 users that are the core group, and the other just come along every now and then. Yeah, this is what happened. I think this is also in real life, no? Yeah. Okay, so just 2 more questions, and then we can talk freely a bit. So this is I didn't understand quite because you won with under 21. So from your experience at under 21, what challenges are you facing when you have to communicate with the community in the difficult moments when you have not so good results with the national team? It's hard because I think Facebook, Attrick is like the target customer of Attrick. The average age of the users is similar to Facebook, in which you find a lot of people that is complaining. I don't know if also in Romania but in Italy at least if you put something in Facebook you will find bad comments behind the picture or something like that. Yeah. And for me, Attrick is the same. So if you win, nobody can complain. If you lose, someone will find always something to complain. But for my experience, I can handle. Also because in my experience in Italy under 21, I was playing. In the Euro Cup, I went in the quarterfinals, and in a coin flip, I lost. But for me, I did what I had to do, and maybe in one match the people were complaining a little bit, but was for me not a problem. And in the World Cup, I arrived in the final. Yeah. So. Yeah. There was nothing so to complain, so I was lucky in this situation. But I was assistant coach in the previous term, and I remember with John Sparta. Yeah. And I remember well that the first game we played a little bit a standard 3-5-2 against a normal opponent, and the forum just at the first day. You need to offend. We are Italy. You need to play aggressively, etc., etc. We won 1-0, but was like a disaster. And after the first match, from the 2nd to the 10th, we won always. We were first, and we lost in the semi-final against Ireland. Okay. And we had 93% of victory, but we lost. So this is Attrick. Okay. But this happens. Like you said, there will always be haters, and it's always easier to point what is wrong and what you dislike and to bully people.
this will always happen. So last question, somebody who obviously follows your YouTube channel asked if at your team Falange Arancione, if I pronounced it right, did you follow Yeah. did you follow the training plan for the wingers that you have posted on YouTube, or did you improvise on the way? I did more or less what I shared. I did also the video of the Cold War 2 in which you can find all the details for the guy that asked. But I follow, at the end, my plan was I took two wingers, one of Submarine and one of that I changed, but anyway, of Lebanon. And I made the plan on them. So I completed as wingers and they are really strong. And in the right moment, I put I put an in midfielder, a PNF, a powerful striker, and I put also a central defender, unpredictable, that is playing today against you, and helped me to do the event. So it was not the one that did the event, but at least was counting in the unpredictable players. So that's it. Yeah, that's it for the question from our users. And yeah, so regarding to our game, 2-0 up, very very nice counter attack. A bit too many special events, I would say, 3. But of course, if we would have scored from the special event, it wouldn't have been a problem. You know how it is. Yeah. The quick one, Yeah. I try to. How many quick you put at the end? Let's see. 2, 3 with attacking. 1 inner midfielder, 1 winger, and 1 attacker. Yeah. I had, because I had too many. I wanted to have, because I had too many unpredictable. That was enough. I wanted to add a quick defender to maybe stop. But bad form. I'm not playing with Italy right now, so I could use the players that I put today. Yeah. And how do you see Nigeria compared, for example, with the bigger teams like Italy or other teams that you? Firstly, I really love Nigeria because these players are the players that I managed since the academy, that I played with the under 21, that I won the silver medal in Africa Cup. So I know the manager since 5 years. So I fully involved in this national team. And the thing that I don't like is the fact that for me we did a good job with the staff, but when you see Romania, you see that you can build your players. For you, it seems we have a perfect Nigeria, but at the end, the gap against the top team is too high. So you need to have luck like today for the moment, and that's it. Because you will miss some skills. Maybe I'm trying to leverage on the specialties, so at least there I'm covering. I fixed the problem that I had with the set pieces taker, but I miss some skill. You see from Romania, because you have three sides of attack that is so competitive and is impressive. Yes. But how is the midfielder? Because the only thing that I saw in Romania that is still quite acceptable is the level of playmaking, the midfield. For the rating of defend attack, it's unbelievable. Yeah, it's the team is okay. It's for, like you said, the inner midfielders we are top. Attacking and defenders so and so. Meaning, okay, we have wing backs. They are quite good, but unfortunately we don't have that many as I would have liked. But central defenders, so and so. We don't have really good specialties there. And it's our set piece taker, so that's why that's why he plays. So yeah, and in attack we are pretty good, or on the right track, but
Unfortunately, I don't know exactly because I wasn't really involved in the scouting. For me to see that there is a gap between 30 and 32 years, that is really, Mm. I don't know. For me, it's suspicious at least. So I know. Okay, I know a few things that happened because uh, sometimes some generations or some players are not really washed over, and they get lost. So how are you guys organized in Italy? Because in Romania, for example, we have a generation, right, that goes from under 21 until the national team, and somebody supervises this generation, but this generation alone. Okay, somebody with a team, they get 3 or 4 users, and they take care of those players. But every generation has this for us. For you, how is it? Is it the same, or every all players together, and a lot more people look over more players? How is it done? The second option. The second. So because there are so many, the list of the list in Attrick portal for the Italian national team is you should pay the scout. It's a real job because there are so many players, and also it's quite complicated because all these players at the end, I think the 80% of the player will play if is luck just once, because you have so many players that it's complicated. The historical and also another important topic, I don't know in Romania how it is, but both under 21 and both national team in Italy, the scouting team is independent, is not that the scouting responsible or is the future coach, is just the head of the scouting, and every season there are other managers or someone that won Serie A, or someone that is experienced of the national team that is applying to be the coach, but is not linked to the scouting team to guarantee quality season by season, without maybe create holes by generation, nothing. There is always a team with scout dedicated, and step by step they monitor all the generation, and that's it. So more or less it's the same people that if someone is not able to follow, will be changed. And there are a lot of people. When I was managing the under 21, I was managing 20, 25 people, including the under 17. National team is the same. And now is Coruscant that is replaced the historical responsible, that is Potts. Okay. And Coruscant did a huge job to clean the list because there were too many players that the scouting team was not able to follow. And now in Italy, the priority is the nasty fellow, just the top specialties, to clean this list because there were really too many players, and we were missing scouts. Yeah. Yeah. Nice, nicely done. In Romania, we wanted, or we want to do this, to have all the users follow the same amount of players. So because I think, in my opinion, it's easier like that. But apparently we had this system and it didn't work because we didn't have enough users interested and involved in this. Yeah. So now it's better. It's easier. They say that just 3-4 people can follow and guide the generation to the national team. Yeah, we'll see. I think we'll see in the future if this needs to be changed. But yeah, so far it has its ups and downs, like every system. But I think the right system is the one that works for every nation. So in the end, yeah, it's not easy because at the end you need a lot of time in terms of develop the players. It's not so for me. Do the scout is not so complicated. You can just do few hours by week. Is not a problem. When I was responsible in under 21 in Italy, and what I said to all the staff that was managing the group, I said, guys, because I started as a scout in the national team, and one of the problems was I don't want just a list of 10, 15 players
and that's it, without any involvement. Because after few months that I'm monitoring these players, I'm bored to follow this without any connection with the involvement around or to all the national team. So what I did when I was in the responsible scouting was create this group of WhatsApp, a community in which there is a chat for each role, and this was already done. But I linked in the community of WhatsApp, I put a bar that is like a spam chat, I don't know. And in this way, at least these 25, 30, I think now we are in 50, between under 21 and national team, there are people that play in Africa. They are speaking also about other things, and that list is a little bit, they are more engaged and are not alone to follow 10, 15 players in the Africa portal that is at the end just like this boring. But with other people, they understand how to play the game. Yeah. They understand why they are asking this target to the owners. They ask advice, and everything is better. Yeah, I understand. Okay, how is it for you? How do you manage to also coach a national team and also be competitive with your team, your club team? Because many users, from what I saw, just dedicate themselves to the national teams and they ignore their club teams. This is a big question. Yeah. I paid this season. I paid because the problem was the fact that in these years my main focus were the national teams, and thanks to that I also improved tactically and helped me in the club. The problem was the time, because I was able to build a strong team in my club thanks to all the training plan that I learned, etc. I did a good management of the economy until the Attrick anniversary closure that dropped completely the market, and for not only me but a lot of users were a problem, because I was counting on some money that at the end I lost, because the market completely collapsed, and some players that they wanted to sell where the value was the 50% less. So in the last part of the cycle I had a competitive team, but when I joined Serie A I had €0. And this season I was not able to replace players after injuries, etc. And I was not so competitive, and this was a problem. So my problem was that I was not able to do some season trading, some extra money, because I was completely involved in the national teams. Mm-hmm. Now I can handle, I can reply to you that be really competitive like my teammates in Serie A. Yeah. You need to play with Nigeria, because if you play with Romania, with Italian team, with a big community that you need to reply in the forum, etc., you cannot. With the Nigeria team, the community is smaller. I know the users in the community. I can also post just once a week. I know the players. I don't need to go to that report because I know everyone. So it's easy. Yeah. But it's complicated. Yeah. I agree. Yeah, it's complicated. Yeah, it's more than just meets the eye, more than tactical decisions or opponent. You also need to be involved in the community, and yeah, it's a full-time job. Being that's how I feel sometimes. Yeah, so our game is almost at the end. I think congratulations are in order. You are. Ooh, 10 minutes. No. We almost. We saw you maybe in 3-5-2 because after our training update we weren't that strong in the midfield department, and we said, hey, maybe they will try something. And he's Italian, he likes midfield, but yeah, in the end I think you choose very wisely, and I think you are rewarded.
Yeah. Your thoughts were good because I'm used to play 3-5-2 and I had no problem to play 3-5-2, and I could choose it. But at the end, in this mandate, I'm trying to improve a little bit of my Italianity. So I wanted to play counter-attack because I was thinking that you played 3-4-3 last time. Yeah. This time, I was thinking that 2-5-3 was possible. Yeah. But anyway, so I decided to play this also because I have to say, I also, I don't know if you checked, but considering the fact that I'm joined later because I have the daughter, Yeah. and I am in a full period. One of the mistakes that I did in this season, and also only with Nigeria you can do, or in a small country with a community that is not following so much what is doing the national team. What I did wrong was the fact that I did not put the routine because I totally forgot during the week because I was. We saw that. Yeah. I said I had to routine the 5-3-2 now because in the next matches maybe I need to play the possessive. So we are 6 points together. Yeah. For me, they play peak. That's it. Let's play 5-3-2. So at the end, I think if I played 5-3-2 was for the routine. Yeah, well, interestingly enough, we had set up 3-4-3, but after the training update, we were not so convinced about it, and exactly that's I think we said in the stuff. If you don't play 5-3-2 now, when will you play it? But unfortunately, we weren't bold enough to play 3-4-3. But maybe we play it when we play against you next time. No. Next time. No. But think that my assistant coach said to me, play 3-5-2 with two central defender offensive. So was not so. I think that you did right to play to consider my 3-5-2 because I was quite competitive in the midfield. Yeah, well, that's exactly. You should have let your assistant coach give the orders because that was exactly our plan. Because we said if we are down half time, surely you must be playing pumped up midfield with 3-5-2, and we need to put a winger towards middle to gain some chances there. But at the moment we scored in the meantime. I was 1-2. Yeah. Maybe a draw. For me, it's not a problem. Yeah, At least don't win, please. It's hard. 2-2. 2-2 is good. Yeah, 2-2 is everybody's happy. We keep first place, but it's difficult. How many? 13? The others? Yeah. The others matches. Since Singapore just equalized with Uzbekistan 1-1. Belize is winning against Scotland 3-1. Yeah, Scotland. I thought they would. Okay, last round they didn't deserve to lose, but I thought they would have more points. Unfortunately, it's a very good team, and as the rounds pass by and they don't gather points, they will become more and more desperate, and they might pin even against us, maybe even against you. So when it's like a wounded animal, they are always in trouble, and when they are in trouble, they will be dangerous. They can attack anytime. So it's a good team. Scotland is really a good team. Yeah, I agree. And also, you faced already Belize. Belize, yes, we faced, and won with a bit of luck, I would say. I've never seen so many chances after the 80th minute. I think there were 5 chances for them, and yes, the total player experience hit us hard there. But I've never seen so many chances. I think they started in 84 minutes and there were 5 chances or something like that. It was wow.
Wow. Yeah. Wow. Yeah. I saw they against us play 4-4-2, and they played a strong 4-4-2 because was with huge defense ratings, like Yeah. I don't remember, but was so high, and Yeah. were still competitive because against you, I think they played before against Romania and after against Nigeria, so they had a little bit of a confidence reduction, Yeah. but they were still competitive. Yeah. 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 They are competitive, and yeah, Belize is. I thought they wouldn't be so strong, but we had a hard time against them. So Yeah. yeah, just one more minute. So I think you will. This is the most important minute. Yeah, yeah, yeah. It's not over until the fat lady sings, you know. Yeah, and you have still action because you have 8 action plus the special element, Yeah, so so you can. yeah, it's no 10 chances, yeah, but no more. I think no, there will not be any more. The unfortunately for us, we would have wanted, but yeah, we needed five attacks in the center to score, so yeah, it happens. And, yeah, this is hat trick. We will get you next time. Don't worry. So we'll prepare. But no, my goal is go in round 3 because with Nigeria I'm so unlucky in the World Cup. Yeah. Not seems I don't speak for this moment, but in the previous season I'm stopping always in the round 2. Okay. And one important topic that maybe is interesting to mention is the fact that okay, round 1 is it's, let me say, easy because at the end you need to be fourth to join the round 2. But one thing that and also you can merge in a proper way the team spirit because anyway you have the reset at 80% and blah blah blah. But for me, from the last season, my priority in general is also have a look at the position. Yeah. Because if you are in the first position, the calendar is better in the next rounds. Yes. Because in the last terms, I was with Nigeria, anyway, with a small country, and I was away at the first round, and the second round, and away in the first match of the round 3 with Italy, or a big country, and you lose, you have the drop confidence, and you are fuck up. You are already out of round 3 or round 2. So the calendar is important. Yeah, it's important, but of course the group draw depends on who you have in the group. Yeah, and yeah, of depends what team you are managing. Of course, if you are a small, okay, the calendar obviously is always important, but the bigger the nation you manage, you know, the less important these things are. Because no, this is the truth. Let's say it, because when you are Italy, Romania, Belgium, Argentina, it doesn't really matter. You need to win, and you can win anywhere. So yeah. Yep. Yeah, but when you are a small team, obviously you need every detail to work for you, and that's the way it works. Yeah. And it finished the match. Yeah, it's finished. Unfortunately for us. Well, do you trust these replays from hat-trick? Let me think. For me, yeah. The first minutes when you were in 3-5-2. Okay. But anyway, when you went in 2-5-3. Yeah. Which minute? At the second half time, yeah. Maybe makes sense. Could make sense anyway. I was expecting 40-45% replay to make at least 1 point. Yeah. So Romania is strong. So I know that I was luck from the very beginning. So no problem. Obviously no problem. I made 3 points. Yeah, but I didn't mean these replays from this match, but the replays in general, because
there will always be debates there are in Romanian forums about the replays. Do they matter? Can you really trust them because they are just 100? Usually simulators use 10,000, 20,000, or even more. So do you trust these replays? Do they give you some confidence, some assurance that you played well, or what is your opinion? I agree with the community Romanian that is saying that 100 replay are too low. Yeah. I anyway double checking these, the Nicarana, that also the Nicarana one cannot. I think they took average stats, so it's not totally totally correct. But anyway, can give at least a better. He has with more simulations. Anyway. Also the replay, at the beginning of my experience, I was saying 50% of replay. When I was not winning, I was not happy because I did 50% of replay to win. I had to win, but at the end, 50% it's a coin flip. Everything can happen in a 50% win, 20 draw, 30% lost. Everything can happen. So a replay can give you anyway more or less a direction, but at the end really unluckily I don't know how to say in English, it's a statistic game, probabilities is random fundamentally. Yeah, exactly. But for me, from my point of view, from what I can see, Romania played now. For me, if I look at our match, you played properly, you were offensive, the second half you went already offensive to try to destroy Nigeria, and Nigeria could play what you can play away against a top team. You play or counter attack in pick, or you make a deal and you play pin, or you play counter attack or 3-5-2. It's not. Yeah, absolutely. No, okay. If you lose a game, you play poorly. That's the major opinion of the Romanian forum. Of course, the replays show that the strength of in the end the strength of the squad, not necessarily the strength of the tactical decisions. So when you lose, that's it. You didn't play well enough, regardless of the replays or everything else. The result is that counts. So of course we are lucky that this is not in round 3 or 4 when when there are fewer matches. We still have time to recuperate, and we will probably hopefully we will be up there with you by the time we play against you away. So be prepared. I can give you the points if I'm already qualified. I have no problem. No. For me, No. I'm joking. Maybe we will need them, so you never know. No, but I don't want to in the global forum World Cup another topic like Finland. Why not? No, I'm kidding. Okay, thank you very much for accepting our invitation. It's been really fun and educative for me, at least, and hopefully maybe in the game we play against Nigeria away, we can do this one more time. No problem for me. If depends on my daughter and my girlfriend. They are the boss. If I can join you guys. I know. You have a few weeks to learn Romanian by then. Okay. We are not doing the live again in English. Okay. I can say I ask to my friends, because I have friends in Romanian in real life. At least hello, how are you? And bye bye, these three, and I can promise this. Ok, no, possiamo parlare in italiano allora, no? No. Very good. Yeah, this is only from TV. We saw some movies, some cartoons. So yeah. But I have a question. Yes, I have a question. Please. But not about Patrick. No, it doesn't matter. How? In Romania, I know that I think you are a country that love cars. I imagine Mercedes, BMW, blah blah. But how is going Dacia
How do you perceive Dacia brand now? Because in Italy, from Fiat, the half of the people is buying Dacia Duster or Dacia Sandero. Well, it's a smart buy, budget-wise, Yeah. but other than that, Yeah. for this is my Yes, yes, yes. personal response. We don't see it as a very very good car. Yeah. For example, the price for buying a new Dacia is Yeah. more than buying a 4 or 5 year old Audi or any other brand. So So for Euro is not worthy enough. It's too expensive now. something like that, for it's a matter of what you pay and what you receive in return. So we are proud that we are making Dacia, and everybody else in Europe buys it, but yeah. Yeah. Understood. But for you is better because I have a colleague of mine that no car, so he's looking at the sporty one, everything perfect. And I bought the Duster that I like. Yeah, it's a nice car. So it's fantastic because because I like a lot how Dacia did the rebranding with the new logos, etc. Also for me that. And believe me that the brand perception of Dacia is completely changing. Also because, at least in Italy, what I can say is also because in this moment the automotive is unbelievable, the cost of the car, and Dacia is the only one that European brand before all the Chinese one will come that still is value for money. Yeah, but I understand. That's the topic for me. Yeah, I understand perfectly. So like I said, it's a smart buy. So for what you pay, you get pretty decent features. But other than that, compared to other cars, and I'm a Romanian. I couldn't recommend to someone to buy it in front of an Audi or a Mercedes or even Alfa Romeo or something like that. Of the past, Alfa Romeo of the past. Yeah, but it's a nice car. So especially like you said, with the rebranding and everything, and there is in the chat a user tells us wait for the Bigster, not the Duster. Bella. So, yeah, I like it. Yeah. But I bought because I needed space because my daughter require me space. Yeah. And I bought the Duster. And after, I don't know, 1-2 months, they announced the Bigster, and anyway, I like it anyway, the Duster, and also the new engine is better than the one that I bought now, but anyway, I have 6 months more or less right now, and anyway, okay, that the plastic is rigid, blah, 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 etc., but is what I wanted. I don't want an Audi, Mercedes, blah, blah. I just need a space and go at work. So that's it. Yeah, absolutely. Like I said, it's a nice car. It's a smart buy. So, but we Romanians, we usually it's something in our blood, something like that. We usually don't really appreciate the good things we have in our country. Only when somebody from outside tells us, "Look, you have that, and it's very nice." Oh, yes, then we appreciate it. I tell you from the perspective from another country, so you have a point of view. Thank you very much for this. We really appreciate it. Okay, Dema. Okay, guys. So we'll call it a night. Unfortunately, we lost 1-2. But it was nice having Dema here. Thank you very much again, Dema, for being here with us. Have a great night. Bye, and thank you, BC, for being here with us. Thank you for inviting. Bye, Dema. Da, și o noapte bună atunci tuturor. Mulțumim pentru live, sper că v-a plăcut și sorry că nu am câștigat. Ne străduim mai tare etapa viitoare. Noapte bună tuturor, salutare!